Bun găsit, dragii mei din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Azi voi face o lectură generală pentru anul 2025, care se apropie vertiginos de noi. Dar înainte de a începe trebuie să vă mulțumesc tuturor pentru like-uri, pentru comentarii, pentru tot aportul pe care voi îl aduceți în dezvoltarea acestui canal, așa că mii de mulțumiri tuturor din suflet. Voi începe această lectură prin a vă spune că 2025 este un an cu vibrație nouă. În tarot, această vibrație este reprezentată de arcanul major, pusnicul. Este un an al introspecției, este un an în care ne vom uita în urmă la anii trecuți, în a vedea experiențele prin care am trecut, ce înțelepciune am dobândit, cum am reușit să trecem peste ele. Este cartea înțeleptului, este cartea iluminării, este cartea în care vom descoperi lucruri interesante, lucruri importante, vor apărea informații poate pierdute în timp și de care poate vei avea nevoie. Este unii dintre noi, da, pentru că această vibrație a numărului 9, acest arcan major, este pentru toate zodiile, nu numai pentru zodia voastră. Imediat ajung și la zodia voastră în mod special, dar vreau să vă spun așa o mică informație, așa cum anul trecut am fost anul trecut, de fapt, anul în care încă mai suntem, 2024, a fost vibrație cu număr 8 și am avut arcanul major forța. Anul acesta avem pusnicul care ne îndeamnă să analizăm mult mai bine lucrurile, să vedem ce s-a schimbat la noi, să vedem de ce anume avem nevoie sau de ce nu mai avem nevoie să lăsăm în urmă. Este un an de pregătire, a spune, pregătire a terenului pentru a însămânța lucruri noi, lucruri benefice pentru fiecare dintre noi. Va fi un an în care la nivel global, la nivel mondial, se vor posibil să apară schimbări, tocmai prin faptul că oamenii, influența acestei vibrații număr 9, vine și spune: știi, ai mai trecut prin asta, nu ai învățat nimic, da? Și atunci vor apărea schimbări. Probabil că pentru unii dintre noi anul viitor va fi un an în care vom evita poate spațiile foarte zgomotoase sau va apărea acea senzație de a sta un pic mai mult singuri, mai ales atunci când trebuie să luăm decizii foarte importante. Bun, îl voi pune, să-l punem aici. Nu se vede, stați așa. Foarte puțin se vede, nu am ce să-i fac. Spațiul nu este foarte mare. Acum revenind la voi, dragilor. Voi, ca și arcan major, sunteți reprezentați de arcanul major împăratul. De ce? Are aceste caracteristici pe care le aveți și voi. Împăratul este cartea care îmi vorbește de stabilitate, de căutarea stabilității, de o poziție socială mai bună, de partea materială, și atât materială cât și intimă, personală, pe care voi vă doriți cât mai stabilă. Și eu spune că, în general, încercați să folosiți logica, rațiunea pentru a avea rezultate pozitive și de multe ori nu vă lăsați până când nu obțineți. Dar în același timp sunteți un pic tradiționaliști. Ce se întâmplă? De ce am două arcane majore? Pentru că arcanul major, care sub vibrația care vă veți afla în 2025, este arcanul major moartea cu semnul Scorpionului. Asta ce înseamnă? De ce am ajuns la acest arcan major? O să vă întrebați mulți dintre voi, pentru că avem cartea Împăratul cu numărul 4 și avem cartea Pusnicului cu numărul 9. 9 cu 4 ne dă un 13.
da? Care este arcanul major, moartea care vă va îndruma, ca să zic așa, de-a lungul lui 2025. Un alt paradox foarte important, în numerologia pitagorică, 13 se poate reduce și ne va da un 4. Adică veți redeveni acei împărați. Ce înseamnă asta? Arcanul major, moartea, vine cu transformare. Și cum este un an în care ne vom da seama de ce anume avem nevoie, la ce trebuie să renunțăm, unde trebuie să punem și unde trebuie să luăm sau unde trebuie să renunțăm. Da? Tocmai acest lucru vine, îl aduce vibrația acestui arcan, moartea, care ne vorbește de transformare, care ne vorbește de încheiere de cicluri, de etape din viața noastră care cumva, chiar dacă vine cu un pic de teamă, cu un pic de rezervare, totuși sunt necesare aceste schimbări. Sunt lucruri care trebuie să dispare din viața noastră, sunt lucruri care trebuie să moară în viața noastră, situații rele, situații complicate, pentru a da loc noului, da? Pentru a renaște din nou. Și de ce, paradoxal, revenim la cartea voastră prin reducerea pitagorică acestui arcan? Pentru că trebuie să vă luați puterea voastră înapoi, da, cum se spune, trebuie să vă redescoperiți pe voi. Probabil că ultimii ani ați trecut prin situații în care aș spune că lucrurile nu au fost tocmai așa cum v-ați fi dorit voi și probabil că asta v-a schimbat sau asta v-a îndepărtat de la felul vostru de a fi, de cum sunteți voi construiți. Anul 2025, dragilor din Berbec, va fi un an în care voi vă veți redescoperi, veți avea cea mai bună versiune a voastră. Haideți să vedem ce ne spune și roata astrologică, da, pentru voi. Și avem luna lui ianuarie sau prima casă. Avem a doua lună sau a doua casă. Știu că va dura mai mult această lectură. Luați-vă o cafea, un ceai. Da? Este, în general, lecturile care sunt pe perioade lungi de timp durează un pic mai mult. Deci avem 1, 2, 3, 4, 5, 6 și vom scoate și un eveniment surpriză. Știu dacă la voi se vede, sunt aici, avem o carte. Haideți să le facem un pic mai mici. Facem un pic mai mic cercul. Încă o carte. Bun. Acestea sunt cele 12 luni, cele 12 case. Da? Sper să se vadă. Acum, haideți să vedem care este surpriza sau perioada de timp sau, mai bine zis, o perioadă de timp surpriză în care se va întâmpla ceva important pentru voi de-a lungul acestui an. O vom lăsa aici. Și haideți să începem. Prima casă sau luna lui ianuarie. Și avem moderația. Moderația care îmi vorbește despre personalitatea ta. Da? Aceasta este prima casă. Cum te vei prezenta tu lumii, cum te arăți și cum te va vedea lumea. Este prima casă care te reprezintă pe tine, dragă berbecule. Așa că trebuie să vă spun că cu moderație aici îmi spune că ai căpătat o răbdare.
ai o capacitate foarte mare să te adaptezi și așa te vei arăta lumii. Posibil să trebuiască să fii în alte locuri, în alte situații, lângă alte persoane, în începutul de an din 2025 și ai reușit cumva să fii mai echilibrat și să încerci să te adaptezi mult mai bine unor anumite situații alături de anumite persoane. Vei încerca să eviți conflictele, cel puțin în luna lui ianuarie, da? Și vei încerca așa, poate, să fii un pic mai înțelegător și să combini foarte mult partea asta mentală cu ceea ce îți spune ție sufletul și inima. Mergem mai departe, casa a doua sau luna lui februarie și avem un 8 de cupe. Casa a doua ne vorbește de finanțe, ne vorbește de resurse și de posesiuni, de valorile tale. Trebuie să vă spun că se pare că vei renunța la un moment dat, poate posibil chiar în luna lui februarie, la o situație care ți-a creat stare de stres, probabil la o situație financiară. Optul de cupe îmi vorbește de a lăsa în urmă, de a lăsa în urmă ceea ce pentru tine nu mai prezintă interes. De ce? Probabil că nu ai obținut nu vei obține ceea ce dorești, iar asta te va face să te îndepărtezi de o anumită situație legată poate de partea materială sau legată poate de o anumită posesiune, ceva al vostru care nu mai este rentabil, care nu mai dă rezultate și atunci ești nevoit cumva să-l lași în urmă pentru a căuta alte resurse, pentru a căuta alte în general, voi ca și zodie sunteți genul de zodie care nu stă într-un loc care nu-i aduce nimic. Da? Preferați să o luați de la început, preferați să o luați să studiați, da? Decât să stați într-un loc care e stagnant, care nu va aduce nimic. Nimic nou și nimic bun. Martie sau casa a treia vine cu studiu. Cu studiu foarte mare, de ce avem Marele Preot, care ne vorbește de studiu, ne vorbește de profesor. Aș spune că veți face drumuri scurte pentru a rezolva probabil o situație legată de anumite cursuri, anumite studii, sau poate pur și simplu veți fi autodidacți și luna lui martie vine cu și mai multe, deprinderi. Marele Preot te face să iei deciziile cele mai corecte în ceea ce privește poate anumite drumuri scurte importante pe care va trebui să le faci pe perioada lunii lui martie sau poate pur și simplu aș zice că trebuie să faci ceea ce este corect. Poate că vei face anumite negocieri care vor depinde de munca în comun cu încă alte persoane sau poate că aș spune nu vei fi tentat să iei anumite decizii așa la modul ușor. Da? Vei cere sau e posibil să ceri poate un sfat cuiva mai în vârstă, cuiva care are capacitatea să ți-l dea, relaționat poate cu un anumit loc de muncă posibil, da? Sau cu o anumită situație care poate tu nu reușești să-i dai de cap. Dar în general Marele Preot pe casa asta a studiului este o carte foarte bună care ne vorbește de ambiție și de înțelepciune și de faptul că vreți să faceți ca lucrurile să fie corecte, să fie în regulă și să nu aveți probleme. Aprilie cu casa a patra ne vorbește de familie și se pare că în familie, în relația voastră sau relația voastră cu familia, cu frații, în general cu familia voastră dinainte de relație posibil. Da? Pentru cei care sunteți într-o relație, desigur. Deci e vorba de familia mare, haideți să spunem așa, familia mare. Avem un 9 de cupe. Un 9 de cupe care vine cu
o relație, cum să spun eu, pe toate aspectele foarte bună cu familia, da? Apare stabilitate, apare progres, cumva poți să, pur și simplu, dacă ai avut ceva probleme în relațiile tale cu frații, surori, mama, tata, da? Cumva aceste probleme încep să se îndepărteze de-a lungul lunii lui aprilie. Așa că apar lucruri benefice. Cumva parcă reușești să găsești acea punte de înțelegere și îmi cer scuze. Și e posibil chiar să faceți planuri în comun, în familie. Mergem mai departe. Luna mai vine cu justiția, care îmi vorbește de echilibru. Ce reprezintă casa 5, ceea ce te face mândră pe tine, sau ce te face pe tine să te simți oarecum special. De asemenea, mai este și casa copiilor, a creativității. Probabil că ce te va face mândru în luna lui mai va fi chiar acest echilibru la care vei ajunge. Îți vei da seama că există într-adevăr o karmă, îți vei da seama că există într-adevăr o cauză și un efect, există legi, există cinste, există dreptate și e posibil ca o situație legată poate de unul din copiii voștri sau o situație legată de ceva ce pentru tine contează, un plan, o situație care pentru tine este important, chiar dacă se va mișca un pic mai lent, asta nu înseamnă că nu va avea rezultate pozitive. Ne poate vorbi de situații juridice, chiar la nivel terenal, da? De justiția noastră de aici, de pe pământ. Cumva, mare grijă la niște amenzi, sancțiuni, da? Care pot apărea de-a lungul lunii lui mai și de asemenea posibil să se întârzie anumite semnări de contracte, de înțelegeri, dar ceva ce pentru voi este foarte important, dar asta nu înseamnă că va avea un rezultat negativ, chiar dacă vor apărea mici întârzieri în ceva ce pentru voi este important. Luna lui iunie vine cu un pic de stres. Vine cu un pic de stres cu acest 9 de spade, dar ce reprezintă de fapt luna iunie? Luna lui iunie reprezintă casa 6, care ne vorbește despre muncă, despre sănătate, despre forma ta fizică și despre ce te preocupă pe tine. Având acest 9 de spade, trebuie să vă spun că atât din punct de vedere poate al sănătății, al formei tale fizice, va fi un pic vei avea un pic ceva probleme și eu aș spune mare grijă cu partea asta mentală. Încercați să nu vă stresați mai mult decât trebuie. Poate la locul de muncă veți avea mai multe responsabilități de făcut și știți că la un moment dat simțiți că sunteți sfârșiți, că parcă energia vă scade, dar în același timp vă dați seama, doar sunteți berbeci, vă dați seama că este datoria voastră să mergeți mai departe, chiar dacă asta vă cam aduce nopți nedormite. Este o perioadă în care ar fi bine să-ți faci timp, în primul rând, să te odihnești și 9 de spade vine cu un îndemn, aș spune în același timp. Vine cu acea lege a atracției. Încearcă în luna lui iunie să nu atragi mai multă negativitate decât este deja, sau să nu atragi mai mult stres decât este deja. Da? Încearcă să păstrezi așa un echilibru și o balanță în gândurile tale, pentru că ceea ce tu manifesti, aia vei atrage. Mai ales, aș spune că e pe partea asta a muncii. Așa că încearcă pe cât posibil să te odihnești, pentru că asta la un moment dat te va afecta și din punct de vedere al sănătății.
Da? Unii dintre voi chiar e posibil să aibă dureri de cap în perioada asta, destul de mari, poate chiar migrene, poate datorate muncii sau pur și simplu a ceva ce pe tine te preocupă în mod deosebit. Dar este casa muncii, în general casa 6. Mergem mai departe, casa 7, care vorbește de perechea ta, da? De inamicii pe care deja îi știi, de situația în care, de parteneriat, ca să zic așa, între tine și o altă persoană de perechea ta. Și avem un doi de bâte. Un doi de bâte care îmi vorbește de o situație care te pune un pic în dilemă, în familie sau în relația ta, mai bine zis. Sunt alte persoane involucrate, sunt alte persoane care își bagă nasul probabil în relația voastră, așa că în luna lui iulie va trebui să găsiți o soluție, să luați o decizie pentru a ieși din toată această încurcătură, mai mult sau mai puțin zis încurcătură, pentru că de fapt încurcătura provine din simplu fapt că alte persoane se vor involucra în relația voastră. Pentru cei care aveți o relație și în acest moment, cei care nu aveți încă o relație, atunci 2025 pe partea asta a relației ne vorbește de cineva care va apărea în viața voastră de-a lungul lui 2025, aș spune posibil chiar în luna lui iulie, care vă va schimba, vă va face să ieșiți din zona voastră de confort și să vreți mai mult, să vreți să o cunoașteți mai mult. Da? Casa a 7-a este casa îmi cer scuze. Casa 7 este casa care este patronată, ca să zic așa, de zodia Balanței. Și zodia Balanței este renumită pentru acea necesitate pe care o are de-a lungul vieții de a avea mereu un echilibru. Așa că vei acorda atenție unei persoane, vei acorda atenție unei relații și vei încerca să cauți acea armonie de care fiecare dintre noi până la urmă avem atâta nevoie. Luna august, foarte interesant. Luna august avem chiar arcanul major, pusnicul. Va fi o lună în care aș spune că ce reprezintă casa a 8-a, reprezintă karma, destinul, reprezintă ceea ce te transformă pe tine. Și cum nu avem pusnicul care ne vorbește de nevoia de singurătate, dar nu pentru că vrei să fii singură, ci doar pentru că ai dorința de a te îndepărta de zgomot. Posibil unii dintre voi chiar să-și dorească să meargă în locuri cât mai liniștite, în locuri spirituale, în locuri în care, poți analiza și te poți reface din punct de vedere energetic tu pe tine. Este cartea care ne vorbește despre cunoaștere, despre prudență și eu aș spune că e posibil ca luna lui august să vină cu informații pe care tu le credeai poate pierdute în timp sau le credeai că nu mai vor ajunge la tine, dar ele vor ajunge. Da? Și în felul ăsta va fi ceva karmic, va fi ceva ce destinul va avea un cuvânt de spus, se vor întâmpla lucruri care pe tine te vor transforma și te vor face să-ți dai seama de anumite lucruri importante. Luna lui august. Mergem mai departe. Septembrie sau casa noua vine cu curiozități, da? Ce răspunsuri poți găsi, posibil ce evenimente academice sau religioase pot veni în viața ta și de asemenea este casa care ne vorbește de călătoriile lungi, da?
avem un cavaler de spade. Dragilor, te vei lansa în forță, probabil într-o călătorie în septembrie. Ți se cere un echilibru, dar, paradoxal, dacă această călătorie, acest plan de a face această călătorie este bine gândit, atunci nu te opri. Dar se cere oarecum acest lucru obligatoriu. Dacă ai un plan bine pus la punct, dacă ești sigură pe ceea ce vrei să faci în această călătorie lungă, pe care posibil să o poți face de-a lungul lunii lui septembrie, atunci go for it. Dar dacă este ceva superficial, ți se cere echilibru, ți se cere înțelepciune. De ce? Pentru că este o carte foarte bună, mai ales dacă vorbim de o călătorie în interes profesional sau vorbim de o afacere proprie, dar atâta timp cât este foarte bine gândită. Da? E posibil să se concretizeze ceva la nivel material, pentru alții să se concretizeze poate o nouă afacere pe cont propriu. Octombrie sau casa a 10-a. Care vor fi cele mai mari realizări ale voastre de-a lungul anului 2025? Sau ce poate apărea în luna lui octombrie? Și avem un 6 de spade. Un 6 de spade care vine cu o tranziție. O tranziție destul de dură pentru voi. Ați trecut prin momente destul de dificile, în care cred că cea mai mare sau cel mai bun lucru care vi s-ar putea îndeplini, întâmpla de-a lungul lui 2025 este acela că vei lăsa în urmă ceea ce ție nu-ți mai folosește. Este exact ceea ce te îndeamnă și acest arcan. Împreună cu arcanul major, moartea. Da? Asta te îndeamnă să te transformi. Și se pare că cea mai mare realizare, să zicem așa, a ta de-a lungul întregului an 2025 va fi tocmai acesta, faptul că vei lăsa în urmă această tranziție dură, posibil unii dintre voi chiar să faceți foarte multe călătorii de-a lungul anului 2025, mă scuzați, și cumva pot fi călătorii datorate muncii pe care o aveți sau nu știu, aș spune că majoritatea dintre voi e posibil să aveți legătură cu transportul, da, să aveți jobul de așa natură care să fie ori pe apă, ori pe uscat, da, și să aibă legătură cumva cu transportul, sau eu aș mai spune un lucru, că dacă ai luptat și ai avut de luptat în ultimii 8 ani, lucrurile cumva se apropie de final și atunci vei începe să vezi și o altă față a vieții. Vei începe să vezi schimbări. Iar asta va începe probabil cu acest an. În mod special mie mi-apare luna 10-a, da, luna lui octombrie. Dar se poate întâmpla pentru că vorbim și de case. Mergem mai departe și casa 11-a, paradoxal, ne vorbește de lucruri care te pot lua prin surprindere. Și ce să vezi, avem turnul. Avem turnul care vine într-adevăr cu o schimbare bruscă, o situație destul de dificilă care te va obliga să faci o schimbare înspre binele tău. Deci tot anul va fi un an al schimbării și al transformării. Totuși luna lui noiembrie vine cu această, cum să spun eu, lucruri care te pot surprinde. Este că turnul prin esența lui este un lucru surprinzător. De obicei vine cu lucruri aparent negative care se întâmplă în viața noastră, dar care într-un final se vor dovedi a fi pozitive. Este modul Universului, al lui Dumnezeu, al cui vreți voi, de a spune aici nu este bine.
aici trebuie să închei această situație. Nu este bine pentru tine. Da? Și atunci apare ceva negativ apare în viața voastră, dar care te obligă, vrei, nu vrei, să faci o schimbare înspre propriul tău bine. Este luna lui noiembrie, e posibil să vină te va scoate cu o situație care te va scoate din zona de confort, te va lăsa cu o lecție foarte bine învățată, dar care mai târziu îți va folosi. E posibil unii dintre voi să treacă printr-o perioadă de supărare maximă. Da? O supărare maximă care poate avea legătură, nu știu, cu orice parte a vieții voastre, nu știu, cu un eveniment social, poate la o petrecere să aflați ceva, poate cu orice aspect al vieții. Turnul nu gândește unde trebuie să acționeze, acționează decât acolo unde este necesar. Casa 12 sau luna lui decembrie a lui 2025 vine cu forța. Casa 12 este casa puterii superioare, acelei puteri pe care noi nu o putem controla. Acea putere care preia controlul și care cumva ne îndeamnă să avem mare grijă la deciziile pe care le luăm. Este acea conexiune spirituală cu divinitatea, cu universul. Avem forță. Așa că asta îmi spune că acea putere interioară, acel curaj, acea răbdare pe care ai avut-o de-a lungul, poate nu numai a întregului an 2025, pentru că avem și luna lui decembrie, da? Ultima lună din an. Anul 2025 te va face, sau vei ieși, ca să zicem așa, din anul 2025 mult mai puternic, mult mai înțelept, cu mai multă răbdare. Te vei redescoperi pe tine, îți vei da seama că ai aceleași calități, dar la o putere mult mai mare. Vei ști cum să faci ca lucrurile să fie mult mai îmbunătățite. Vei avea o reușită, cum să spun eu, prin propriile tale puteri. Vei reuși să-ți dai seama că poți să-ți controlezi impulsivitatea. Vei reuși să-ți dai seama că poți rezolva o provocare nefolosind forța fizică, folosind puterea cuvântului, folosind puterea comunicării. E posibil chiar sfârșitul de an să vină cu o rezolvare la o problemă de natură profesională, o schimbare benefică pentru tine. Se pare că sfârșitul de an te prinde chiar și pe partea asta materială cu norocul de partea ta. E posibil chiar să achiziționezi un lucru de valoare, un lucru pe care tu ți l-ai dorit foarte mult. Așa că sfârșitul de an 2025 va fi unul, aș spune, foarte bun. Nu văd foarte mari probleme de-a lungul întregului an. Singurul lucru pe care toată această energie a tuturor celor 12 case și al celor 12 luni este aceea de a transforma, de a te îmbunătăți și de a ajunge la cea mai bună varianta ta. Haideți să vedem care este surpriza pentru voi. Dragilor, surpriza voastră este legată de numărul 7, care va determina anumite circumstanțe importante pentru voi. Poate să fie vorba de o zi de 7, de luna 7. Haideți să vedem. Luna 7, da? În care anumite circumstanțe din viața voastră, cu o marjă de 7 zile până la 7 săptămâni, și în general avem ori o dată de 7 ori luna a 7. Bun, dragii mei, eu aș mai vrea să mai scot totuși o carte din acest oracol zodiacal. Haideți să vedem cam ce mesaj am pentru voi pentru următorul an.
foarte interesant și o să vă spun și de ce, pentru că încheiați anul cu arcanul numărul 8, care este forța și un arcan foarte important. Și aici avem, de asemenea, numărul 8, mesajul cu numărul 8, care ține de și zodia Săgetător, care vorbește de știri, de noutăți, de opinii puternice, de a face ca lumea să știe, vei comunica cu adevăr, cum să spun eu, te vei impune, vei folosi cuvântul, exact același lucru pe care l-am văzut și în casa a 12-a și în ultima lună din anul 2025. Faptul că avem și Săgetătorul aici, asta îmi vorbește foarte mult de entuziasm, de setea de aventură, de setea de cunoaștere, de acea putere de convingere pe care o ai de a descoperi lucruri noi, de a deprinde lucruri noi și toată această experiență cu care vine fiecare lucru care ți s-a întâmplat de-a lungul acestor ultimi 8 ani. Așa că te vei face cunoscut, iar mesajul cărților este că vei redeveni tu. Te vei întoarce la tine, dar cum am mai spus, cu o versiune mult mai îmbunătățită. Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru voi. Știu că este mai lungă decât în mod normal. Cum am mai spus, poate ați reușit să consumați o cafeluță, un ceai, dacă este frig. Și sper că v-a plăcut. Celor care poate încă nu sunteți abonați, dar v-a plăcut această lectură și poate ați vrea să vedeți mult mai multe lecturi de acest gen, nu ezitați, abonați-vă, nu ezitați tuturor atât abonaților mei dragi, cât și celor care poate sunteți pentru prima oară pe acest canal. Dacă v-a plăcut, nu ezitați, dați un like, un comentariu, distribuiți în felul ăsta. Facem ca acest canal să fie cunoscut de cât mai multă lume care e posibil să aibă nevoie de toate aceste informații. Așa că, dragilor, noi oricum ne mai vedem până la sfârșitul acestui an 2024, când eu am făcut această lectură. Eu vă doresc să vă găsiți și să vă pregătiți cu intensitate pentru 2025. Este un an al răbdării, al introspecției și al înțelepciunii. Așa că, până data viitoare, când ne vom revedea, ca de obicei, să fiți iubiți, dragilor.